Salutare tuturor și bine v-am găsit, fraților, la un nou clip. De această dată, oameni buni, din câte puteți vedea, o să vă arăt cele mai stupide sau ușoare moduri de a câștiga meciuri în Fortnite Battle Royale Chapter 2 Season 1. Oameni buni, nu uitați să apăsați acolo butonul de like și de subscribe, share și coment ca să vadă și prietenii voștri și să-mi ziceți opiniile voastre, de fapt opinia voastră despre seria asta și despre genul ăsta de clipuri. Dacă vreți să mai facem, iarăși apăsați acolo butonul de like pentru că este foarte important pentru mine să-mi dau seama dacă voi vreți sau nu vreți să continui această serie. Oameni buni, ca să ținem legătura puțin mai mult, puteți să dați un ad pe Discord sau, mă rog, să intrați pe camera de Discord din descriere și să dați un follow pe Instagram la 1robinet1. Și de asemenea, oameni buni, dacă vreți să mă ajutați puțin mai mult decât deja o faceți împlinind chestiile pe care eu le-am spus mai devreme, puteți pune codul meu de suportă creator pe item shop, puteți pune Insta story cu filmarea când voi cumpărați ceva, spre exemplu, nu știu, vă place Skull Ranger, dați îl cumpărați, filmați că aveți și codulețul, după aia dați back și îmi dați tag, o să apres pe Insta story la mine, o să vă dau like la câteva fotografii de pe profil și, oameni buni, o să primi și un grab pe camera mea de Discord, așa că hai să nu mai lungesc atât de mult și să dau direct start ca să vă arăt cele mai ușoare moduri de a câștiga în Fortnite Battle Royale. Vizionare plăcută! Oameni buni, hai să vă arăt prima metodă cum vă puteți da increase la șansa de win, adică, mă rog, m-am formulat destul de greșit, dar chestia asta vă poate aduce win-ul. Hai să ieșim și noi puțin din ghenă pentru că am intrat greșit. O să luați un shotgun și o să intrați într-un coș de gunoi sau într-o din aia de fân. O să vă arăt și varianta cu aia de fân puțin mai târziu. Acum trebuie doar să așteptăm, băieți, playerul să vină și să îl omorâm. Din câte puteți vedea, acum avem și un polo shirt, adică din ăsta cu gul. Ia uitați-l, băieți. Eu de obicei nu port. Oh my god, stai că asta se mișcă. Uitați-l, băieți. Doamne, și acum ieșim, băieți, și dăm bucată. Și ca asta a fost, băieți, așa puteți da, așa, de fapt, așa vă puteți mări șansa de win. Gândiți-vă că voi, băieți, făcând chestia asta, puteți foarte, foarte, foarte ușor să farmați skill-uri, vă măriți șansa de KD. Dar nu uitați că, Iana, câteodată mai faceți zgomote și că vă puteți auzi. Așa că, oameni buni, să nu mai vorbim atât de mult și să trecem direct la partea a doua. Bun, oameni buni, hai că acum o să vă arăt și a doua modalitate de a vă mări șansa de win și de a face mai multe kill-uri sezonul ăsta. Uite niște bandaje, dar hai că nu le dau acu heal. Efectiv, băieți, intrăm aici și tot ce trebuie să facem e să așteptăm. Avem zona pe noi, așa că, băieți, trebuie să așteptăm să vină player. Și în mare parte cam astea sunt cele două chestii cu hideout. Bineînțeles, o să vă arăt și metoda cu bush-ul. Yeah, vine player, băieți. Mamă, băieți. Da, unde e? Stai, e pe casă? Nu, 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 vine. O, uitați-l! Mamă, trebuie să ieșim pe el. Bă. Acum, băieți, acum. Opa, stai că am tras foarte prost. Acum e momentul și așa, băieți, am făcut și noi un kill. Hai să ne dăm și noi heal cu asta. Item nou foarte tare. Și o să vă mai prezint, băieți, încă câteva moduri de a face win în acest sezon. Așa că revenim cu partea a treia. Ok, oameni buni, acum noi trebuie să facem următoarea chestie. O să-l batem pe ăsta din față pentru că ne știe și o să mergem, oameni buni, în baș sau putem builda până la baș și acum efectiv stăm în baș. Chestia asta ne poate mări șansa de win. Țineți minte, noi îl vedem pe el, el nu ne vede pe noi și putem foarte ușor cu sniperul să-l batem. Și acum facem asta până o să vină următorul player, având de că suntem în zonă, acum putem aștepta, uite că avem și medkit. Așa că dacă e să dăm medkitul ăsta, îl dăm, dacă nu așteptăm următorul player pentru că v-am zis, ei, de fapt, ei nu ne văd pe noi, dar noi îi vedem pe ei. Și următorul player văd că... Băi, ia uite-l. Ia, băieți, fiți atenți aici. Și efectiv, el nu ne vede, noi îl vedem. Doar că eu nu prea știu să trag eu cu sniperul și nu cred că o să trag cu sniperul. Dar avem acest SMG, îl așteptăm. Ia, fiți atenți, băieți, în 3, 2, 1. Și, ok, am tras foarte prost. Dar cu bineînțeles ne știe, n-a avut reflexul necesar să ne omoare. Dar nu faceți greșeala mea, ok? Nu trageți cu sniperul pentru că eu nu știu să trag cu sniperul. Habar nu am de ce m-am riscat să trag cu sniperul. Puteam să pierd meciul, dar nu contează, oameni buni. Deci cam așa puteți folosi, băieți, aceste bașuri. Bineînțeles, să vă așteptați că or să fie player foarte puțin care o să creadă că sunteți în baș sau, mă rog, care mai verifică bașurile așa din când în când, mai trag așa un prefire sau mai buildează așa pe aici. Dar nu foarte mult, gen eu nu fac chestia asta. Spre exemplu, dacă picați cu mine în match și sunteți într-un baș, să știți că o să mă omorâți pentru că eu nu prea am reflexe la bașuri. Așa că, oameni buni, următoarea metodă pe care am să vă arăt urmează chiar. Iar am tras prost chiar acum. Bun, băieți, în față puteți vedea
Așa, sunt doi playeri care se bat, eu stau în copac. Asta e a treia modalitate sau a patra modalitate în care voi puteți câștiga un match. Efectiv, e un player care e aici și pescuiește. E unul care e acolo și se bate și sunt eu și mai e unul care trage mine. Acum trebuie să-i așteptăm pe ei să se bată și eu după o să vin la cleanup. Așa că e chiar dacă spar copacul, eu ori îmi pun o scară sub mine, ori mă duc puțin mai jos, ori sar direct în apă. Eu o să sar direct în apă pentru că vreau să economisesc materiale, dar văd că au adormit băieții pe ei. Stai că nu-i mai văd. Uite că ăla de jos buildează. Oh, l-a rașat. Ia. Bă. Gata? Asta a fost? Și fiți atenți, băiți, acum intră Robi în acțiune. Au, și-a luat falling damage, dar nu contează, trebuie să nivelez capa. Și îi dăm aici un edit ăstuia. Oh my god, băieți, o să murim. Ok, și cam așa putem foarte, foarte ușor să batem pe cineva. Dar oameni buni, țineți minte, nu trebuie să faceți ca mine. Eu m-am aruncat foarte prost pentru că m-am aruncat de aici și am picat aici. Și nu e ok, efectiv de aici pur și simplu plonjați în apă și nu o să vă luați falling damage pentru că o să vă intre în animația de not. Și cei care nu știau, băieți, când fluviul merge în partea aia, voi o să mergeți foarte rapid în partea aia și dacă mergeți în partea aia o să mergeți destul de lent. Așa că oameni buni, niciodată să nu folosiți fluviul încolo când el curge încolo, pentru că fiind logic, o să o notați foarte greu. Așa că, oameni buni, văd că cineva trage mine, dar am gândit o să vă arăt a treia modalitate de a da win. Bun, oameni buni, oficial, acum o să mergem în Slurpee ca să vă arăt cum să câștigați în metoda cu pescuitul. Nu uitați că aici a fost și un glitch în care vă făceați un box, voi apăsați W și vă făceați kill-ul foarte rapid. Bineînțeles, chestia e banabilă și cred că a fost rezolvat, așa că... Oricum, dacă încă mai merge, nu mai faceți. Și eu o să pic aici, o să merg, o să caut o undiță, o să merg, o să pescuiesc și o să iau și câteva heal-uri. Uite, am și contest aici, așa că băieți, de acum o să intre clipul pe speed pentru că o să dureze destul de mult. Uite că putem lua și loot drop, băieți. Doamne, ce calumea. Efectiv, băi, asta e o zonă foarte, foarte lejer. Bineînțeles, e foarte ușor să dați win aici la squad, oameni buni. Și chiar vă indic să faceți chestia asta la squad, pentru că farmați win-ul mai ușor. Uite că și player sub mine. Așa am făcut eu, băieți, toate win-urile. Hai să mergem să dăm și noi repede dropul ăsta. Să luăm, că după aia pierdem loot la farm. Nu prea dai, frate, cu Robi, dar nu vă dropul. Oare deja și-a dat land? Pe cer nu-l văd, așa că băieți, probabil este deja acolo. Am fost și în Slurpee Swamp și gândiți-vă că noi, oameni buni, avem deja heal. Pam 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 pam. Hai să iau și eu repede drop-ul. Uite-l. Bun. Și de aici, băieți, mai primim heal. Hai să vedem ce primim. Am primit un medkit. O să luăm medkit-ul pentru că pe noi asta ne interesează, băieți, ne interesează chestiile de heal, nu, cum se cheamă, shield-urile sau chestii, pentru că zona o să ne dea damage normal, nu o să ne ia din shield. Bun, băieți, hai că aici apare iarăși pe speed. Ok,
de 50, peste răsărit de 20, multiplu de 100, 100 bandaje de 15, slurpi și 100 de 50 și avem vreo 3. Deci asta se numește foarte mult în această zonă. Dacă nu o să înceapă să ia puțin mai mult HP în zona, o să ne bucurăm de aceste meci. Deodată să învățăm să folosim meci cu ultimii acest pești și pe ce avem aici. Pam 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 pam. Și acum să-mi iarăși timp de câteva minute în zona. Asta să fie cu stilul. Da, să fie cu stilul, dai Ok, mai... No, ne batem. Eu cu Ștefan? Da. Păi, bă, băieți, cam așa trebuie să dați win. Mai sunt decât 3 playere live, băieți, și o să murim. Adică nu o să murim, băieți. Tragem aici de win. Vrem win-ul. Doamne, băieți. Repede, mâncăm sardine de-astea. Băieți, mâncăm sardine. Uitați cât de mică e zona, imediat vă arăt. Și noi suntem aici în slurpy. Și mâncăm sardine, efectiv. E foarte bine, băieți, să folosiți cum se cheamă bandaje și medkit înainte și pești după, pentru că primiți mai mult HP de la, adică primiți mult HP de la pești și cum se cheamă, într-un timp mai scurt. Mai decât unul live. Hai, bă, că trebuie să moară ăsta. Băieți, trebuie să moară ăsta. Dar nu știu cât mai rezist, băieți. Mai avem decât 3 flopper, băieți. Trebuie să-i mâncăm repede. 1. Hai, mă, mori. Doamne, băieți, intens. 2. Mamă, băieți, am câștigat în zonă, nu vine să cred. Oameni buni, cam asta este a patra modalitate în care voi voi puteți câștiga un match de Fortnite Battle Royale în Chapter 2 Season 1. Oameni buni, dacă mai vreți clipuri de genul, nu uitați să apăsați acolo butonul de like și de subscribe și un comentariu cu Bărobi, fă partea a doua și eu o să fac. Cei care ați stat până acum, băieți, aveți o surpriză. Chiar acum aveți un cont de Fortnite cu 50 de skinuri pe ecran. Vă mulțumesc foarte mult de vizionare. Nu uitați să apăsați acolo butonul și de like, share, subscribe și coment. Follow pe Instagram la 1 robinetul, codul meu pe item shop care este fpbarjosrobert211barjosigdtb și gen pe camera de Discord pentru a discuta puțin mai mult. Ciao!